Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la un nou vlog de Brookhaven. Astăzi vom face 24 de ore în roșu. Mai devreme am fost în Brookhaven și mi-am făcut un outfit. În primul început ne ducem să ne luăm o casă. Și nu îl luăm la motel, pentru că am verificat ceva și nu e bine. Motelul nu e roșu și nu pot să-l fac de culoarea roșie. Așa. Opa, hotel. Nu e ca așa. Ce au pus să ia acolo? Ok. În fine, ne ducem la casa... Stai. Casa 14, hai la 14. Arată că e ocupat. Stai. Da, e bun, aici la casa 14. Așa, ne ducem și luăm casa mea preferată de aici. Casa mea preferată este asta și o așteptăm să se încarce tot. Ok, acum ne ducem în interior și o vom decora doar jos. Și tragem și astea și închidem și becul. Deci închidem tot. Orice bec posibil. Așa. Închid și aici. Dar ce fac, mă? Stai. Mai bine dau de astea așa. Așa, închis și aici și becul. Ok, acum luăm aici asta, dăm la props și luăm luminițele astea și le facem pe fiecare roșii. Așa, tot roșu. Dar doar puțin decorăm acum ca să nu fie prea umplut, gen. Ok, cred că cam atât e bun, sincer, și pune și... Nu așa, aici, așa. Aici, ok. Și mai punem, ca să nu fie cam trist, mai punem, uite, mai punem așa. Și punem și în living. Nu înțeleg ce e așa de roz aici. Cred că nu e nimic roz. Ok. Apăsăm pe asta. Ok. Am decorat casa. Acum noi o să mâncăm ceva. Și știu exact unde să mergem să mâncăm. Dar prima oară ne închidem casa și ea e așa, da? Dar nu e nimic. O facem roșie. Ce bun e și stai, parcă mai e ceva. Ia, stai. Ia. Dacă merge, spun cadou. Hai că e roșu, e bun. Așa cât de cât e roșu. Dar nu e nimic, că uite, și casa are alb. Ok, și avem niște... Oh, wow, perfect, deci roșu și roșu. Punem aici baloane. Sper să nu dea house problemit. Avem și aici. Aici. Nu punem de asta. Ok, acum am mâncat. Ce am mâncat? N-am mâncat nimic, ok.
ne-am făcut casa, da? E destul de bunișor. Și acum ne ducem să mâncăm ceva. Să mergem la cumpărături. Avem ce pe mai de asta. Așa, și vreau să zic, dați, scrieți în comentarii o notă de la 1 până la 10 pentru acest outfit. Mie îmi place, eu zic că e destul de bun și nu știu, acum scrieți părerea voastră în comentarii. Și da, cu toate că n-am încălțăminte, dar asta gen o încălțăminte. Mie chiar îmi place, sincer. Adică am o față bună, părul, așa, hai să nu mai lungim videoclipul și să luăm un burger, doresc. Stai. Da, vreau burger, doar burger. Când vreau, nu tot în meniu. Stai, hai să umplem tot. Vă las și vouă aici să mâncați. Dacă intrați pe Group Heaven, avem pentru toți. În fine, da, o să mai punem după aia când o să meargă și mănânc și eu. Dar nu mănânc pe toate, că stați pentru voi. 3 abonați norocoși. Cu toate că eu am și 3 abonați acum. Ok, hai că nu stăm tot timpul ăsta să mâncăm. Așa, acum eu vorbesc puțin mai încet. Că, da. Nu știu de ce vorbesc mai încet, dar așa vreau să vorbesc încet. Ne intrăm la grocery. Hai, mă. Stai, dacă costă un VIP. VIP, ce VIP? Wow. Băi, 1000 de euro. Stai, că nu vreau pe asta. 275. Să mai rămân doar cu 33 de euro. Nu, deci ceva nu fac. Decât să-mi cheltui eu Robux și mai bine stau potolit aici cu minte. Cu toate că nu știu că dacă aș avea premium, nu vreau premium. Așa, în fine. Hai să nu mai lungim chestia asta. Îmi iau o cola. Pizza. Ah, uite. Măr roșu. Doritos. Ce mai e? Și cam atât. Am de toate. Da. O, la ciocolata asta, de ce e e portocalie? Ce vreau, mă, ăla? Dă-te, du-te! Nu te adopt, urâtule, ăsta e urât rău. Hai că am plecat cu cumpărăturile. Stai. Aha, ce să-i povestesc eu lui urâtul ăsta? 2. Lasă-mă în pace. Du-te. Ce urât e în gras. Încă n-avea corp. Și că se zice că dacă n-ai corp de Roblox, dacă n-ai corp că n-ai corp, ai mâinile la așa și picioarele, se zice că ești gras. Aoleu, ce chestia asta aici? Ce e asta? Aha. Ok, am cumpărat de toate produse roșii și acum le vom mânca, dar acum nu știu ce să facem, nu să ne plimbăm. Ba nu. Stai. Aveam ceva mic.
Stai să-mi amintesc. Așa, cred că ne vom face părul roșu. Unghiile. Așa, așteptăm să vină și vedem cum o să ne arate unghiile, pentru că eu nu am unghii puse și să vedem cum o să ne arate. Revenim atunci. Dragilor, am terminat. Doamna de aici a și plecat și haideți să vă arăt unghiile mele. Așa arată. Wow! Stai. Uitați-vă. Ține-mă mâna jos, nu te mai scăpina în cap. Uitați-vă și voi. Crem, așa, lungi. Bă, fată, nu te mai scăpină în cap? Wow! Da, eu zic că merită. Acum vreau să vă arăt un cod secret. Nu știu dacă merge, dar mie mi-a mers. Dați la vedea și zice Roblox Catalog ID. Și puneți, nu știu dacă o să ne dea 4, 2, 1, 1, 4, 0, 9, 0, 2, 7. Deci codul este 4, 2, 1, 1, 4, 0, 9, 0, 2, 7. Și mi s-a pus o animațiune care mie nu-mi place, o să mi-o scot. Ok, și cam acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut, l-am făcut mai scurt, pentru că sper după aia să nu-mi dea de la că nu pot. Și ne revedem data viitoare. Cine se abonează va primi această acadea. Și va mai primi și acest buchețel roșu. Ce-am făcut? De ce am făcut poză? Ok, așa că, pa!